O destinație tot mai des vizitată de turiștii care ajung în județul Sibiu este ferma de cerbi de la Poiana Neamțului. 20 de cerbi și ciute care s-au obișnuit cu prezența oamenilor sunt gata să stea voluntar cu ei la poze. Ba mai mult, sunt gata să se joace cu cei mici. O vacanță cu familia la munte, în aer liber, departe de stațiunile supraaglomerate și aproape de natură. Așa au petrecut mai multe familii concediul. Au ales ca destinație o fermă de la Poiana Neamțului din județul Sibiu. Aici, 20 de cerbi și ciute au devenit principala atracție. Cum a fost? Ce le-ai dat de mâncare? Le-a plăcut? Da. Nu doar cei mici au fost încântați de compania frumoaselor animale. Ceva frumos pe care nu-l întâlnești să-l vezi la orice pas, având în vedere că suntem aici în creierii mulților, e foarte frumos. Ne bucurăm de animalele astea minunate. E un loc interesant, e bine că avem așa ceva în țară și ar trebui să vină mult mai mulți turiști să-l vadă. Vestea că la poalele munților Făgăraș există un astfel de loc s-a răspândit repede, așa că în fiecare weekend sute de turiști vin să admire cerbii de aproape. Este o zonă deosebită datorită aerului, mediului de aici, aer oxigenat, liniștii pe care o găsești în zona. Practic, cei care vin aici pot să se încarce, ca să spun așa, cu energie pozitivă. Cerbii își schimbă coarnele anual. Aici aveți perechea de coarne pe care Vili a abandonat-o la topitul zăpezii anul trecut. Domnilor, le recomand o poză cu ele în brațe, pe frunte, fără nicio superstiție. Aici nu e loc de superstiții. Ferma de cerbi este situată într-o pădure de la poalele munților Făgăraș, pe Valea Avrigului. O vizită la cerbi costă 10 lei pentru adulți și 5 pentru copii.